Salutare dragii mei și bine v-am regăsit pe internet aplicații gaming la un nou tutorial. Eu sunt Cristi și astăzi o să vă prezint o aplicație de convertit fișiere video. Aplicația se numește Handbrake și chiar dacă sunt câteva tutoriale pe YouTube, eu am zis să-l fac puțin mai explicit. Handbrake este un transcoder video open source care este disponibil pentru Windows, Linux și Mac. Toată lumea poate folosi Handbrake pentru a realiza videoclipuri gratuit. Acum haideți să descărcăm și să instalăm Handbrake, după care o să vă fac o scurtă descriere. Aplicația o găsiți aici, o să vă las link la descriere. Handbrake a ajuns la versiunea 1.5.1 și haideți să o descărcăm. Așa, s-a descărcat, acum să o instalăm. Pentru utilizatorii Windows, Handbrake necesită să instalați Microsoft Net Desktop Runtime 6 și vă va da automat executabilul, deci nu trebuie să-l căutați voi. Eu l-am instalat și nu o să înceară acest lucru. Și acum să instalăm, ați văzut, este simplu, next, install și finish. S-a instalat. Acum haideți să deschidem Handbrake. Din această fereastră vom încărca videoclipul sau videoclipurile pe care vrem să le convertim. Putem încărca videoclipurile cu drag and drop, pur și simplu tragem videoclipul aici, sau din opțiunile care le avem aici, putem încărca doar un videoclip apăsând aici și selectăm videoclipul pe care îl dorim. De aici putem încărca un grup de videoclipuri aflate într-un folder. Dăm click aici și încărcăm folderul cu respectivele videoclipuri. Dăm aici select folder și eu aveam două videoclipuri în acel folder și uitați, le-am încărcat pe amândouă. Iar de aici, dacă avem numerotate videoclipurile și vrem să încărcăm un anume videoclip din acel folder, scriem numărul videoclipului. Eu o să scriu 2, selectăm opțiunea folder și ne va încărca doar acel videoclip. Eu am trecut 2 și mi-a încărcat doar videoclipul numărul 2. Acum, după cum vă spuneam la începutul acestui tutorial, o să vă fac o scurtă descriere despre ce este și ce face Handbrake. După cum v-am mai spus, Handbrake este un transcoder video open source care este disponibil pentru Windows, Linux și Mac și este gratuit. De asemenea, Handbrake este un instrument de post-producție. Scopul său principal este de a converti videoclipuri din formate sursă acceptate în format MP4, MKV sau WebM. Unul din punctele forte ale Handbrake este capacitatea de a deschide o mare varietate de formate video și folosește codul sursă FFmpeg și în general poate deschide orice conține acest cadru multimedia FFmpeg. Handbrake preia videoclipurile pe care le aveți și creează altele noi care funcționează pe telefonul mobil, playerul media TV, tabletă, PC
consolă de jocuri sau browserul web, aproape orice acceptă formatele video moderne. Handbrake funcționează cu cele mai obișnuite fișiere și formate video, inclusiv cele create de camere video pentru consumatori și profesionale, dispozitive mobile precum telefoane și tablete, înregistrări de jocuri sau de pe desktop și discuri DVD și Blu-ray. Instrumentele folosite de Handbrake pentru a crea noi fișiere video MP4, MKV sau WebM sunt encoderul open source FFmpeg, X264 și X265. Handbrake poate converti aproape orice videoclip în MP4, MKV sau WebM, poate decupa și redimensiona videoclipul, poate restaura videoclipurile vechi și de calitate scăzută, poate mixa sunetul, poate regla nivelurile de volum audio pentru anumite tipuri de audio și poate păstra subtitrările existente și puteți adăuga subtitrări text. Handbrake poate face videoclipuri mai mici, ocupând mai puțin spațiu pe dispozitivul de stocare decât cele originale, păstrând calitatea videoului și al sunetului. Dar poate face și videoclipuri mai mari și de calitate superioară, la rezoluție HD, la rezoluție Ultra HD 4K și Ultra HD 8K. Cam atât cu descrierea. În cele ce urmează în acest tutorial despre Handbrake o să vă arăt cum să faceți videoclipuri mai mici pentru a vă face spațiu pe dispozitivul de stocare, pentru a le pune pe YouTube sau orice ați vrea să mai faceți și aveți nevoie ca videoclipurile să fie mai mici. Iar în tutorialul următor o să vă arăt cum să faceți videoclipurile mai calitative, la rezoluție mai mare, Full HD și Ultra HD. Acum să ne apucăm să facem acest video de dimensiune mai mică, dar înainte trebuie să facem câteva setări. Acest video este un pasaj din Fast and Furious 6. Am tăiat o bucată din el, are 3 minute 46 pentru a nu dura mult conversia. În acest tab Summary ne sunt prezentate caracteristicile videoclipului încărcat, este în format MP4, aici ne arată că este codat cu encoderul H264 sau X264, este același lucru, are 30 de fps-uri, aici este codecul audio AC stereo, iar aici este dimensiunea display-ului. De aici puteți alege un preview al videoului. Fiecare video va avea 10 preview-uri și puteți căuta să-l puneți pe care doriți în funcție de videoclipul pe care îl aveți. Acum, dacă vreți să puneți videoclipul pe o pagină web sau pe YouTube, trebuie să bifați aici, Web Optimized. Iar aici aveți suport și pentru iPod 5G. Aici aveți mai multe preseturi pe care le puteți folosi, dar despre ele vom vorbi data viitoare. În acest tab se află formatele video, dar despre ele vom vorbi în tutorialul următor. Aici sunt caracteristicile videoclipului încărcat cu dimensiunea display-ului și aspectul. În acest tab nu vom modifica nimic. Acum vom trece la tabul audio. Aici vom modifica bitrate-ul la 320,
și la sample rate vom alege 48 de kHz sau putem lăsa pe auto, pentru că videoul are sample rate de 48 de kHz și va alege automat același sample rate. La subtitrări nu avem ce modifica pentru că nu am nicio subtitrare. Aici sunt limbile disponibile, dar dacă nu am nicio subtitrare, deci nu avem ce modifica și vom trece la tabul video. Între timp, voi puteți apăsa butoanele de like, subscribe și share, iar pentru acest lucru eu vă mulțumesc. La video vom face setările pentru a face videoclipurile de dimensiune mai mică. Și aici avem lista cu encoderele video. Ele sunt mai multe, dar noi vom folosi doar 4, ca să vedeți care este diferența de codare și dimensiune. După cum vedeți, este grupul de încodere H264 și grupul de încodere H265. Noi vom utiliza din cele două grupuri H264 și H264 Nvidia și H265 și H265 Nvidia. Diferența între cele două grupuri de encodere este că H265 permite o eficiență mai mare de codificare la toate rezoluțiile. Vom începe cu encoderul H264. Vom lăsa 30 de fps-uri pentru că atât are videoul încărcat. Apoi vom alege unde să salveze videoclipul. Eu voi alege pe desktop și vă da și un nume. Voi scrie H264. După cum vedeți, Handbrake exportă fișierele video cu extensia M4V. Le exportă cu această extensie pentru a fi mai compatibile cu aplicațiile bazate pe QuickTime, dar este același lucru ca și un fișier cu extensia MP4. Puteți schimba extensia din M4V în MP4 și videoul va funcționa. Și haideți să o schimb și eu. Acum voi deschide Task Manager pentru a vedea ce resurse folosește fiecare encoder. Cred că l-am aici, da? O să-l pun aici să se vadă. O să vă rog să vă uitați la procesele din Task Manager să vedeți cum cu acest encoder se folosește doar procesorul. Și acum voi apăsa Start Encode să facem primul nostru video din acest tutorial. După cum vedeți, doar procesorul este folosit și puteți pune pauză în timpul codării în cazul în care aveți un video mai lung de o oră, 2, 3 și doriți să-i dați un moment de respiro PC-ului sau laptopului, apăsați pe pauză și se va opri procesul de codare. Iar apoi dați resume encode și va porni de acolo de unde s-a oprit.
S-a terminat de codat, a durat câteva secunde, dar video încărcat a fost de dimensiune mică. O să comparăm la sfârșit, după ce folosim și celelalte 3 encodere, cât de mici au fost făcute videoclipurile. Acum o să codăm cu următorul encoder, care este H264 NVIDIA NVENC. Se numește așa pentru că se folosește și de placa video. Eu, având placă video de la NVIDIA, este trecut NVIDIA. Voi poate aveți de la AMD și va scrie AMD și va împărți sarcinile între procesor și placa video. Altceva nu mai modificăm nimic, voi modifica doar denumirea videoului și voi scrie NVIDIA. Cu acest encoder codarea va dura mai puțin. Și acum start. După cum vedeți, se folosește procesorul, dar și placa video. Și s-a terminat codarea. Acum vom coda cu encoderul H265, care, după cum v-am mai spus, permite o eficiență mai mare de codificare la toate rezoluțiile. Cu acest encoder, compresia se va face doar cu procesorul, iar durata compresiei va fi mai mare decât la encoderul H264, pentru că fișierele sunt mai compresate. Voi modifica numele fișierului și voi da start. Aici, în stânga jos, aveți o bară de progres. Aici cât la sută s-a codat. Aici ne arată timpul rămas până la sfârșitul codării, iar aici este timpul care s-a scurs. Acum să așteptăm să se termină codarea. După cum vedeți, procesorul este cel utilizat și codarea s-a terminat. După cum v-am mai spus, vom analiza fișierele codate după ce le vom coda pe toate. Acum vom coda cu ultimul encoder din cele 4. Encoderul cu numărul 4 este H265 NVIDIA NVENC, unde va fi folosită și placa video și durata de compresie va fi mai mică pentru că se codează și cu placa video. Voi modifica denumirea și voi da start. După cum vedeți, se utilizează și placa video. S-a terminat de codat și acum vom face analiza fișierelor codate. Voi deschide pe rând fișierele să vedem dacă este vreo diferență de calitate video și audio. Apoi vom analiza fișierele video din punct de vedere al dimensiunii lor. Voi muta aici sus fișierele. Aici cele cu 264 și aici cele cu H265 și voi deschide întâi fișierul după care am făcut codarea și apoi vom deschide pe rând fișierele codate să vedem dacă există vreo diferență video sau audio. Îl voi pune aici pe acesta.
Și acum play. Bring her home. Santos? Yeah, last time anyone saw them, they were hitting up the casinos in Monte Carlo. Acesta este thought that was our fișierul last job, original după Who's care am paying for all făcut this codarea. equipment? Taxpayers? So now we work for Voi the da Hawk? puțin mai That's în what we doing? față. Who in the world standing right in front of you? Give him a reason to Și stay. acum să deschidem pe Our target's Owen Shaw. cel cu H264 Bring să her home. vedem dacă există diferențe. Thank God. După cum You se sure vede about și this, se guys? aude, Nope. nu se vede nicio diferență. And who's paying for all this Acolo equipment? îl voi Taxpayers? deschide și So pe now we cel work for the Hawk? That's what we doing? cu placa video H264. Bring her home. Better. Nici aici nu se sesizez vreo diferență. Former major in the SAS, Spec Ops Iar soldier. acum să trecem la celelalte două cu H265. Acesta este primul. Bring her home. Way better. And who's paying for all this equipment? The taxpayers? Și nu observ nicio diferență. Și acum pe cel cu placa video Bring H265. her home. Thank God. Finally, some equipment I can work with. What up, boy? It's way better than that trash. Has anybody heard from Leo or Santos? Yeah, last time anyone saw. You got the best crew Nici in the world aici standing nu se right in front of you. observă nicio diferență. După cum ați văzut, chiar dacă fișierele au fost compresate și le-a fost redusă dimensiunea, calitatea video și audio a rămas neschimbată. Acum ne vom uita la proprietățile celor 4 videoclipuri, să vedem diferențele de dimensiune față de video după care s-a făcut codificarea. Eu am pregătit ferestrele cu proprietățile fiecărui video înainte ca să nu mai pierdem timp din timpul acestui tutorial. Aici avem videoul după care s-a făcut codificarea. Vedeți că are 50,6 mega. De desubt, în partea stângă, avem videourile codate doar cu procesorul H264 și H265. Cel codat cu H264 are 21,1 mega, cu aproximativ de 2 ori și jumătate mai mic decât cel original. Cel cu H265 are 18,6 mega și este cu aproximativ de 3 ori mai mic decât cel original, pentru că codează mai eficient decât H264. În partea dreaptă avem cele codate și cu placa video. Cel codat cu H264 are 34,2 mega. Nici măcar la jumătate nu l-a redus. Cel codat cu H265 are 31,7 mega, dar nici pe acesta nu l-a redus la jumătate măcar. Dar totuși este mai mic decât cel codat cu H264. În concluzie, encoderele care folosesc doar procesorul fac fișierele mai mici pentru că le compresează mai mult, dar timpul de compresie este mai mare. Acum depinde de voi dacă vreți să forțați doar procesorul sau puteți folosi encoderele ce utilizează și placa video. Pentru a împărți sarcinile între procesor și placa video, care vor fi de aproximativ 80-85% pentru procesor și aproximativ 50% pentru placa video.
Aș putea să vă mai spun că durata de codare cu encoderul H264, dacă nu făceam acea pauză, ar fi fost 14 secunde, pentru că se calculează și timpul cât este pus pe pauză și puteți derula înapoi acest tutorial să vedeți. Iar pentru encoderul H265, durata de codare a fost 31 de secunde. Cam atât în ceea ce privește acest tutorial despre Handbrake și sper că v-a fost de folos. Dacă în acest tutorial am vorbit despre cum să facem videoclipurile mai mici, în tutorialul următor, după cum v-am mai spus pe parcursul acestui tutorial, o să vă arăt cum să faceți videoclipurile mai calitative. Iar pentru asta abonați-vă mai jos. Apăsați și pe clopoțel pentru a primi notificări despre tutorialele viitoare. Vă aștept în rubrica de comentarii de mai jos cu întrebări, propuneri și sugestii, iar până data viitoare, la următorul tutorial, nu uita să apeși butoanele de like, subscribe și share. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă doresc sănătate și o zi enervant de bună. Bye bye!